Cristina, bună dimineața! Bună dimineața! Dragi călători ai timpului și exploratori ai necunoscutului, bine ați venit la o sesiune de investigație, unde avem ca instrument hipnoza regresivă. Astăzi vom descoperi împreună careva din tainele uitate și ascunse ale istoriei. Dacă simțiți că energia voastră are nevoie de un reset profund, să știți că vă putem oferi servicii de purificare energetică și ezoterică personalizate, atât prin sesiuni online, cât și prin fotografie. Astăzi, Cristina va intra în starea de hipnoză profundă fără să cunoască subiectul investigației. Eu voi decide unde mergem, iar ea va descoperi totul în timp real. Așadar, relaxați-vă și pregătiți-vă pentru o călătorie transcendentă. Vă urăm o vizionare captivantă. Cristina, invit la 3 în fața noastră pe Maria Orsic. 1, 2 și 3. Ok. S-a prezentat. A venit o doamnă în vârstă, foarte în vârstă, Mm, cocoșată. cocoșată. Mhm. Este Maria Orsic sau Orsic, cea care a fost în Germania. Nu zice că e nepoata ei, Din ce cauză nu s-a prezentat ea? că e luată. Ai E un contact pe familie, e luată Maria Orsi, că e luată în grija unor entități. în grija, cuvântul grija e luat în De ghilimele, e grijă în ghilimele. sensul Mhm. că, da, e în laborator, e ținută contra voinței ei. Da, ea e gata să slujească, zice. Asta care s-a prezentat în fața noastră. Eu prefer să dialoghez cu Maria Orsic. Oricum, încă o dată, invit pe Maria Orsic în fața noastră la 3, 1, 2 și 3. Ok, au venit ca o bucată din ea, ca o parte din picioare, cumva. O bucată de în picioare. Da, dai parte din ea, cumva fragmente Mhm. din partea corpului de picioare. Cristina, mergem la 3 în acel moment de timp, în acel spațiu, când Maria Orsic era liberă de orice, de influența oricărei entități. Ok? La 3, 1, 2 și 3. Ok. Pe planeta ei, înainte să vină de aici, Mhm. au venit luată pe navă, au fost atunci luată, au lucrat cu ei și tot timpul de aici, de pe planetă, nu a fost liberă. Așa că pe planeta ei are un nivel de conștiință mai mare. Mhm. Uh, Putem la 3, nepoata ei și acea bucată din a ei, cele picioare ei sunt și ele cu noi?
Da, încă au rămas Mhm, mhm, prezente. mhm. Uh, O salutăm pe Maria Orsic. Dacă ea este dispusă să vorbească cu noi. Da, Mhm, este dispusă, nu prea știe despre ce este vorba, dar o să vorbească. mhm. Vrea să e de acord să preie informații din viitorul ei, de la persoana care este nepoata ei și o părticică din ea, din viitor. Da, pe picioare deja cumva le integrează. Mm. Mhm, mhm, O să temea puțin ca să nu fie spoiler pentru sine, mhm. pentru alegerile care o să le facă. Da, o luat. Bine, își poate sincroniza toată informația pe linia ei temporală. Așa. Uh, Cristina, îmi permiți să vorbesc cu Maria Orsic prin coartele tale vocale doar? Ok. Da, bine. Lasă-mă la trei cu ea. Unu, doi, trei. Maria, te salut. Te seara și Îmi permit să-ți dau un șir de întrebări. da, dacă putem vorbi. Da, putem vorbi, socot că ai făcut deja cunoștință cu multe date, te-ai putut Da, sincroniza cu tine pentru a avea informația totală. Oricum, întrebările vor fi date pe a ta încarnare ca Maria Orsic. da, grea încarnare, grea povară. Așa. Ce a aprins în tine scânteia cercetării profunde ezoterică și a tehnologiei transcendente? O curiozitate născută, programată, mai spune. Simțea ca un gâdlat, ca un fier care venea din străfunduri până în gură. Și câteodată mă trezeam a spune lucruri care nu erau ale mele. Și îmi dădeam seama că nu eram eu sau că era ceva mai mult. Cum au apărut primele contacte cu sursa de cunoaștere pe care o numiți vril? Prin cercetări, prin cercetări, de-a lungul veacului. Nu e, nu am dat total de ea, am dat parțial, dar a fost amestecat cu altceva. Ce am câștigat eu ca și cunoaștere nu a fost a meu, a fost parțial, pe m-a fost dat și amestecat. O vril e mai mult o substanță, din punctul meu, energetică, folosit atunci, alchimizată. Care a fost rolul exact al societății Tule în sprijinirea voastră inițială? În ce? În sprijinirea voastră, de cunoaștere, de...
un pilon de foc de susținere, dar era parțial. Societatea noastră a fost secretă. Câteodată nici noi nu cunoșteam totul. Mereu era câte cineva care avea alte planuri. Fiecare avea un rol. Iar rolul societății a fost să fie ușă Mhm. de cunoaște. Pe parte, nici nu m-am găsit acolo, dar nu sunt eu. Nu sunt eu cea de acolo. Cea de acolo, pe urmă, a fost amestecată. Am canalizat. A fost folosită? Parțial de mai multe. E un val foarte mare. Îmi, îmi amintesc parțial, văd parțial, fiindcă dincolo de perete, dincolo de val, sunt forțe misterioase, puternice, la care nu aș putea face față. Eram protejată, izolată. Ființa mea era conectată, esența mea era conectată cu un plan mai înalt, nu cu acea vibrație, ca să nu mă sparg. Care a Așa că fost? Da. Da, te rog. ce acțiuni s-au luat prin societate nu, nu a ajuns la mine ca esență, au ajuns parțial, au venit în corp. Nici nu mă pot uita tot la mine tot timpul. Care a fost misiunea primordială a grupului tău de Vrilen Rinen? Să aducem toate oribilitățile în lume, să creăm bordale în subteran, să aducem, să forjăm, să aducem esențe, să căminte într-un fel, să aducem ce este mai de folos. Și am folosit foarte mulți oameni ca și sclavi, să-i trimitem acolo. Am consumat foarte mult alcool și alte substanțe. Adevăratul scop este de a fi o unealtă, facea parte dintr-un întreg, ca un braț a unui întreg. O viziune pe care noi nu o vedeam, dar știam că o împărtășim la un anumit nivel. Știam că ne-am sigilat conștiința și ne lăsăm purtați, conduși. Da. De ce a fost atât de important părul lung pentru practicile voastre de canalizare? Nu te conecta În mod ca de și un conex. cablu, da. Ai reții cât mai multă informație. Ai un ritual. În momentul în care tai părul la cineva, îl te conectezi pentru o perioadă de la esență. Se reprogramează singur, se reorientează în spațiu-timp
se focusează inițiale. Cu tare păr mai lung, cu atâta are mai multe legamente, programe profunde. Deci crezi că tăiam părul la anumiți prizonieri. Pentru a fi mai ușor de supus, da? Da, Ce este cu adevărat, o să-mi fie greu să pronunț, dar o să încerc. Jensen's Flugmaschine, vehicul sau instrument de conștiință. mm, mhm. Amândouă, fiindcă Amândouă. era conectată la oamenii de aici. La anumiți oameni îi luam și băgam acolo, cu toate că mureau, cu toate că au murit. Extrageam datele. Am, câteodată reușeam anumite părți să extragem, dar câteodată scopul era să invocăm, să vină alte forțe demonice care să preia corpul. Erau mai mulți inițial legați unul lângă altul, conectați ca și baterii, dar îi prăgeam. Descrie procesul prin care canalizați planurile de construcție și formulele. Maria, Sunt. ai un blocaj? Mm, Nu-i blocaj. Mă uit. Mhm. S- Încerc să-ți răspund. Eu mai multă mașinărie de conectare. Poți să înțelegi ca o navă. La bază ai niște manete pe care le apeși roșii și albastri. Se aprind. Așa apoi se focusează ca un laser și conectează la anumite informații, iar restul e ca o mașinărie de scris. Dar la capătul ei, nu sus, jos, e un câine inițial. Ca- Am vrut să văd dacă nu mă prăjesc eu. Te rog să fii atentă, să fii protejată. Știi că sunt luate toate informațiile?
Care informații? Mă uit la ce am făcut, dar sunt în continuare în spate. Nu mă uit din față, mă uit din prisma Mhm. unui părții mele de atunci, cum era izolată. Și atunci nu am contact direct, numai dacă ies de aici. Din afară. Fii doar observator, Bine, ați privește spun cum am procesul doar. perceput. Mhm. Să prevezi procesul. Da, Bun. În locul câinelui era, la un moment dat, conectat în profunzime. Și de jur împrejur, 360, sunt brații în care scriu, metalice, ca de păianjen, se seamănă cu picioarele de păianjen, brațele, care scriu. scrii pe o singură foaie. Dacă mă uit în corpul meu, scriu în jurul gâtului. Ok. ah, Din gura mea, din gâtul meu, ies ouă de păianjen. Să-ți ies în lucruri. Da, și mâinile mele se mișcă, dar sunt mișcate în mod automat de pânză. O singură foaie? Nu, 10 deodată. 10 deodată și pe urmă să unesc. Și nu eram numai eu. Eram cea principală, dar nu eram numai eu. Eram în grup. Erai în conștiință sau erai în transă? Asta. Nu eram acolo. Erai undeva în spațiu și timp, da? În spatele. În spate jos. Conștiința noastră era unită de mecanism. Mhm. Maria, care este principiul de funcționare a propulsiei Vril? Cel care încalcă principiile gravitației e în fața mea. Cum se anihilează gravitația? Cum se... Eliminând conștiința, principiul de bază, eliminând conștiința pământului, a primului strat, Mhm. inversând și călcând pe un anumit câmp a oamenilor. Ce rol juca clopoțelul în experimentele voastre sau dicloche?
Nu pot să spun exact. Era o sincronizare? Nu pot să spun exact. Bine. Spune-mi, Mărește, mărește, ridică, ridică câmpul. îl forțează să crească câmpul? Nu, ridică tu acum, că suntem trase în jos. La 3, deschide un flux energetic din sursa primordială care elimină toate influențele negative asupra voastră și vă energizează la maxim 1, 2 și 3. Așa e mai bine. Da, Mhm. Poți spune despre clopoțel mai multe? da, un sistem de a face nevăzut, de a cupla, de a prinde, de a face nevăzut și de a face văzut, de a prinde două lumi, două energii, de a face switch. Mhm. Conexiunea, da? Mhm. Care era legătura dintre rune, sunete și generarea de energie? Care era legătura de? Dintre rune, sunete și generarea de energie. Păi, foarte bine de a introduce coordonatele, de a proiecta sistemul. E un mecanism, toate runele, e o direcție a forțelor care mă înconjurau, o comandă, puneau anumite coordonate, prin sunet făceam totul, programezi. E mai greu să pictezi, mai bine emiți sunetul, frecvența, mai bine prins frecvența. E un mecanism cap-coadă, ca o navă, Ați construit un prototip funcțional? parțial, da, parțial. Dar din ce cauză? Parțial? Nu a fost Primul a finalizat? fost luat. Da, primul a fost luat A fost luat de cine? de ceilalți din echipă, mai, mai din sus, Mhm. iar noi mai aveam nevoie de ceva în momentul respectiv, iar ne-au forțat într-un fel. Văd că au fost niște bătălii, nu bătălii cu multe persoane, ci au bătut fetele, două persoane din jur, din echipă. Din ce cauză? Când a fost gata la timp și că este incompletă, că acum trebuie să dea mai multe resurse în proiect, resurse pe care ei la un moment dat puteau să le aibă,
dar nu din cauza că nu au văzut necesitatea la momentul respectiv, le-au lăsat. Și acum trebuie să se întoarcă acolo să reia un anumit proces, dar au apucat în acea regiune să fie rezistență, să-și facă dușmani, să descopere locul la alții și nu-i tocmai sigur. Înainte știau doar ei de locul respectiv, dar acum nu mai au controlul total. Maria, unde se află cunoștințele tehnice încapsulate ale societății vril astăzi? Bine, în anumite minți, în anumite cataloage, tot în societate, în Europa, e o cameră rotundă cu foarte mulți piloni, sunt cărți foarte multe, sunt programe de inițiere și o parte dintre ele au fost vândute către America, în NASA. Sunt puse în execuție de mai bine de 20 de ani. Iar acum este proiectul dat puțin la o parte din cauza că au nevoie de anumite zăcăminte din Orient. Pe o parte, ceea ce au nevoie este și acum pe lista celor din Orient care atacă, fiindcă nu au listele noastre de resurse, le au parțiale. Și atunci pot doar să ghicească pe unde am umblat și ce am făcut. Pe ceilalți i-au omorât, pe cei care aveau cunoaștere, s-au murit singuri. Războaiele care se duc în Orient este tot din cauza resurselor de care au nevoie. În cazul ăsta, da, o mică parte, da, cam listă pe care au ei de la guvern, deci să aducă înapoi, da, este acolo pe acea listă zăcământ. Sunt anumite cunoștințe, cunoaștere, dar lungă, lista este lungă, cu mai multe proiecte de ale noastre, mai multe proiecte de-a fraților mei. Sunt elemente care sunt mai puțin cunoscute în tabelul lui Mendeleev, Apelul lui este o iluzie. o iluzie, da. În spate este forța adevărată. Acel tabel face parte dintr-un sistem mai mare, mai complex. E o mică parte. De asta noi, voi, dacă vă opriți la el, nu vedeți totul. Suntem orbi. Vă focusați prea în amănunt pe acel tabel. De fapt, există un întreg sistem. Tabelul respectiv nu e decât o mică parte din el. Da, e unul dintre cele de bază, dar mai lipsesc. Câte elemente sunt de toate în tot tabelul complet? Dacă mă uit în tot sistemul, nu în tabelul de aici, Mhm. la bază sunt 6, care au mai multe, ca și tabelul ăsta. Apoi vin 8 tabele succesive, uh, una peste alta puse, apoi vin încă 3,
Apoi se transformă în triunghi și vine unul. Arată ca un ou, ca o rachetă, tot sistem. Cunoștințele tehnice ale societății deține doar Statele Unite sau mai sunt țări care s-au folosit de aceste cunoștințe? Mai sunt. Mai sunt fiindcă ei au împărțit informația, nu au înțeles-o neapărat în echipe ca să se facă echipe internaționale și atunci mai au cunoașterea. Și Japonia, și China. India intră pe piață, în, la masă. Rusia, Nu văd. mhm. Dar România, Este ceva. Este ceva. este ceva. Da. Dar se aud acum voci. Se aud voci din partea românilor. Sunt voci care strică că să nu mai, să nu pun Mhm. românii pe pedestal. De pe ce stea sau din ce dimensiune veneau transmisiile primite? Cum ai spus? De pe ce stea sau din ce dimensiune veneau transmisiile primite? Din 7. Și apoi din 9. Între 7 și 9 un segment scurt de transmitere. Dar din 7 este un segment mai lung, mai direct. Avea locul acela un nume pe care îl poți rosti? Da, acum descifram. Ok. În Pleiade lucram cu o echipă de mai mulți doctori. Iar echipa noastră nu știu. Care era scopul acestor ființe în a vă împărtăși cunoștințele? Dar nu eram. Erau ființe. Nu eram. Nu erau ei. E un proiect lung. Mhm. Fiindcă asta încercam să înțeleg. Mă uitam la ei, eram noi, cei de acolo, de pe pământ eram cei de sus. Fiecare din echipă și-a luat câte un avatar. Aici, pe pământ. Da, dar nu și-a luat direct. E o echipă mai mare, mai numeroasă, cu, corespondează cu mai multe rase.
și cu mai multe forțe de pe pământ. Cei de pe pământ, forțele de pe pământ au pregătit corpurile, au pregătit terenul ca noi să venim să dăm anumită cunoaștere. Dar noi suntem cei Mhm. care transmit datele. De asta am putut să luăm din noi o anumită cunoaștere. O parte se afla pe pământ, dar altă parte se afla acolo, da? Da. Și totuși, care era scopul vostru? De a face un întreg, un sistem intergalactic. Și noi eram doar o echipă de cercetători acolo și făceam parte dintr-un sistem galactic. Și proiectul nostru era de a îmbunătăți spațiul terestru, de a face aici o bază, dar nu o bază că pur și simplu unde să stăm, ci o bază militară puternică în văzul tuturor. O societate nouă, fiindcă ne săturasem de anumiți indivizi, insecte, să preia controlul pe diferite tărâmuri și atunci ne impuneam. Ne-am săturat de anumite războaie și vreau să ne focusăm pe cercetare și dezvoltare. Iar noi am făcut partea asta de proiect tocmai din cauza că urma să venim aici. Noi să fim lideri de proiect. Urma să veniți când? Câteva zeci de mii de ani în termenii voștri. Mai exact 100 de mii. Dar e în trecut, începutul și în prezentul vostru era sfârșitul. Există o legătură între Aldebaran, Sumer și voi? Parțial, da. Parțial, fiindcă este aceeași apă, aceeași energie. Ce au folosit ei, folosim și noi. Arianii de pe pământ, Arianii, cei de acum sunt, mai putea spune o invenție. E o canalizare a informațiilor spre anumite direcții foarte mm, mică, foarte tăioasă, să taie în aer societatea asta, să canalizeze anumite esenții, să facă o parte dimensională a unor ființe de dincolo. Și nu mă refer doar la cele din interiorul Pământului, ci mă refer și cei din afara Pământului, a unei rase, într-adevăr, de
pori. Nu cei de aici erau cei adevărați, ci cei de dincolo și ei ar fi mers călare pe forțele invocate din pământ și ar fi stăpânit lumea. Acest proiect mai este în vigoare acum? Funcționează? Da, dar nu cum te aștepta. Un proiect de asemenea amploare este zugrăvit în câmp, în pământ, în oameni. Deocamdată activează ca program din pieptul oamenilor, din inimă, din suflet. În, în felul lor, în felul lui de atunci. Pe de altă parte, același circuit a fost pus în vigoare de către armatele americane. Numai că nu canalizează și nu focusează pe acea rasă, ci cu sălbăticiune, necalculat, parțial, ei schimbă cumva, nu o mențin focusată pe același principiu, să canalizeze mereu același lucru, ce îl schimbă, îl forjează. Voi ați întrebuințat tehnologia ca un instrument sau cale de evoluție spirituală? Evoluție la început, evoluție, dar coruptă. Corupt. Um, sunt, um, sunt pânzii de pe aici acum. La Sunt 3 deschid un flux energetic din vibrația sursei primordiale. 1, 2, 3. Toate pânzele se dizolvă, se anihilează. Ziceai întrebarea, Vorbeam despre instrument sau despre o cale de evoluție spirituală. Adică da, ai spus da, că este coruptă. A fost, da, o evoluție spirituală, dar coruptă până da, la urmă. aici au fost implantate, aici era țesut în gât, aici era țesut de păianjen în acele ouă și făcut Mhm. un zid. Au colaborat uh, cu arachnii ca să facă războiul, ca să facă o nouă ordine, ca să facă o nouă lume. Um, și nu vreau să facă ceea ce am adus eu ca informații spre bine. Mai încolo ar fi fost bine peste 30-50 de ani, dar deocamdată nu vreau să facă bine, vreau să folosească toți oamenii să moară toți și să facă o nouă ordine. Erau atât de focusați pe viziunea lor de lumea asta atât de fericită, mm, dar de fapt nu vedeau că în jur era foarte multă suferință. Nu vedeam nicio Această colaborare cu arihniile a fost conștientă sau inconștientă? conștientă, Au avut nevoie de conștientă. careva tehnologia lor. Da,
Da, într-un fel de a citi în stele, adică de a țese viitorul, oportunitățile, de a țese calea, de a construi calea către acel focus, de a fi în toate momentele la timpul potrivit, oamenii cei mai buni, inițierile să fie făcute pe acel sistem. Au rămas în viață din persoanele implicate în acest proiect acum? Nu, sunt 30 de persoane cu o implicație stabilă. Nu, nu sunt active. Ce Nu s- sunt active, nu sunt în viață. Mhm. Există vreun aspect de-al tău acum în viață? Parțial. Parțial, da. Parțial nepoată. Ane Maria este și ea un aspect de-al tău, parțial, Involuntar. involuntar. Ei, ca, ca și cum am încercat uh, să lovesc o țintă, dar nu că am ratat-o, a ricoșat. Maria, noi ne cunoaștem? Da, ai venit de multe ori la mine. Am participat și eu într-un fel sau altul în acest proiect? Da, cu atenția ta, cel mai mult. Fiindcă în acea perioadă, chiar dacă erai în viață, nu ai dat aceeași energie ca și acum când ești conștient. Acum ai modelat-o, ai luat-o, ai citit-o. Ți-am fost partenerul tău? Nu, Nu, copilul meu. copilul tău. Ce s-a întâmplat cu tine și cu grupul după anul 1945? S-a divizat. Mm. S-a restructurat. Eu de atunci percep o detașare în câmpul colectiv și peste noi. Dar îți spun că privesc iarăși de după zid, nu, nu de după el. Adică nu din fizic, Mhm. din izolație. De aici de unde sunt, văd mai mult alb, văd zidul.
Ați plecat cu dispozitivul construit către Aldebaran sau altă destinație? Nu, a fost o proiecție militară. Ați rămas pe pământ sau ați plecat totuși? N-am înțeles. Am fost ascunși. Nu, nu, nu am plecat. Sau ați plecat pentru cineva? A fost o dezinformare pentru cineva? Maria, care a fost adevărata relație dintre societatea Vril și societatea Tule? Parțial compromisă, ca strângere de mână. Foarte mulți mm, nepoți, foarte mult nepotism. Oamenii erau oameni, ideile erau idei. În anumite momente se înțelegeau, toată lumea se înțelegea, fiindcă lucra sub aceeași umbrelă. Foarte multe noruri, uh, încrucișări de energie, de corpuri, de ADN, o mutație a entităților din spate. Dar cum vă raportați la celelalte societăți secrete germane din acea vreme? Ar trebui desfințate, majoritatea dintre ele și unite. Prin ne raportăm, vedeam ce secrete au ei, fiecare tragea cu privirea la celălalt, dar nu priveam ca pe dușman. Eu. Dar cum vă raportați la celelalte societăți? Era o competiție sau chiar ostilitate între aceste grupuri? Dacă vorbești de anumite atacuri, da, ne atacăm, bineînțeles. Să atacau ei, cei mari, mai mult, energiile masculine din spate. Ne bătăm pe teritoriu că în același timp putea să fie un spațiu care să ne folosească nouă, niște oameni care să ne folosească nouă, forțe și resurse ale noastre. Aia conta foarte mult cine ajungea primul la o informație și mai trimitea câte un hoț, câte un să fure. Ce știai despre proiectele OZN ale celui de-al treilea Reich? Sunt în colaborare și cu alții.
pune pe presiune pe mine din cauza asta. Că au descoperit anumite artefacte și că vrea să vadă rezultate cât mai curând. Mhm. Bătea din picior. Era un anumit, într-adevăr, material care le interesa. Metalic, de camuflare. Și putea să facă lucrul ăsta cu nava pe care și-o dorea, navele, sistemul, cu sistemul nostru de proporții. Care a fost interacțiunea cu personalități precum Hitler, Himmler, Kammler? O onoare și o oribilitate. Am un extaz și-o pus mereu extrem, mereu extrem, foarte extrem. La, la granița de nebunie, fanatism. Fanatism. Non-uman, nu? Da, încurajat. Câmpul din jurul lor emanat, ținut constant activ. Emana era întruchiparea răului, pentru că emana acel câmp. Iar tu îl primeai. Nu știi, te electrocuta. Te electrocuta și nu că deveneai. Era fanatism. Te-ai întâlnit nemijlocit cu Hitler? Nemijlocit. Da. Parțial. Și în secret, adică în secret, noi doi. Și nu. În anumite momente eram singuri. În anumite momente eram singuri. În anumite momente eram la picioarele lui. Cu alții. Și când eram la mine, eu eram mai sus. O dinamică de sus-jos, aproape de depărtare, extreme. Maria, cum poate umanitatea de astăzi deșifra și folosi înțelepciunea Vril în mod pozitiv? Să respiri. Să respiri conștient. Da. Se selecționezi din aer, din, din tot ce este vrelul, fiindcă este dispersionat. Iar prin intenție poți să-l canalizezi, să-l aduci numai pe el. O, Deși vine cu mai multe, fiindcă vine într-o stare brută și trebuie să-l purifici, selecționezi. pur și simplu imaginație, da? De a inspira această energie. Nu e imaginație, e voință, Voință, o intenție, da? da. Imaginația ajută, creează.
Dar nu e mai puternic ca intenția, mai adâncă. Care este pericolul cel mai mare în a folosi aceste puteri fără o bază spirituală puternică? O să te copleșească. Trebuie, dacă o aduci, să-i dai și un rost, să o pui la treabă. Îi dai o direcție. Deci te-ai jucat cu energia dacă nu ai și direcționa. Cum poate Și faci, conștiința umană individuală să intre în rezonanță cu principiul vril, trebuie să aibă acordul ei, acordul ei? da? Fiindcă aici ai descrie o cale, că e o cale. Și atunci trebuie să urmărești parametrii, o anumită conduită. Dacă nu ajungi ca și ei, să fii praf. Mă refer la toți germanii din război. Au fost făcuți praf. Există acum indivizi sau grupuri astăzi care lucrează în cu aceleași cunoștințe? Da, da, există. Și frilul este folosit ca unul dintre principii e, alături de celelalte energii și țesut împreună. E mult mai bine așa, mult mai sigur cum fac ei. Să adun toate elementele asemănătoare. E ca o funie mai groasă. Noi, cu domnișoara, avem cunoștință care ne permit să folosim acest principiu vril. Da, parțial, da. Adică nu ați face crime. Puteți să faceți și asta. Puteți să omorâți și oameni la distanță. De asta e parțial. Maria, care este cel mai important mesaj care doresc să-l transmiți omenirii secolului 21? Ar trebui să le știu nevoile ca să știu ce e mai important. Din câte văd, din ce informații mi-ați adus, să vă treziți în conștiință. Să nu vă mai purtați războaiele pe tărâmuri necunoscute. Să vă gândiți mai mult la voi, la cine sunteți, nu la aceste forțe. Mai sunt careva aspecte pe care dorești să le împărtășești în acest moment cu noi? Ah, să ardeți lucrarea mea. Cred că voi veni prea curând acolo.
Ți-ai planificat o încarnare sau ți-au planificat? Nu prea o să am de ales, fiindcă e ceva mult mai mare ca amploare, ca proiect. Ce s-a întâmplat acolo e un mic eveniment, dar nu a schimbat traiectoria proiectului. El continuă. Va fi benefică a ta încarnare pentru omenire? Mm, nu cred. Și acum când ai toate datele din viitor, nu poți să schimbi linia temporară de acolo de unde te afli acum pentru a corecta, pentru a ajunge la o etică corespunzătoare. E mai greu de făcut în momentul ăsta. Nu am toate datele, am parțial anumite date, sunt anumite decizii de luat, acele legături când o decizie este luată, când sunt făcute, aduc anumite energie din acele, a, ok, acum văd. Acele noduri sunt astea de păianjeni, oule. La 3, deschid un flux energetic din vibrația surse primordiale, 1, 2 și 3. Se purifică toate amprentele lăsate de păianjeni. Maria, îți pot transmite un algoritm de purificare pe care Da, îl poți aplica. La da. 3, îți întind mâna mea și îți transmit acel algoritm de purificare. 1, 2 și 3. Îl poți testa dacă nu conține ceva destructiv pentru tine. Nu conține. Vrei să-l Destructiv aplici pentru ei. acum? Vrei să-l aplici acum? Nu știu, nu o să mă duc. Îl poți aplica acum. Uite la 3, îl aplici. 1, 2, 3. Bine, am ieșit de acolo. Am fost aruncat în aer, m-am proiectat în afară. Acum ești mai bine. Da, nu mai sunt pe traiectul respectiv. Îți vei schimba linia temporală. Nici nu mai fac, da. Nu mai sunt copilul tău. Vrei să fii?
putem în altă viață. Și dacă nu mă mai întorc în incarnare pe Terra, Atunci alegerea ta. Noi ne știm. oricum ne vom mai întâlni, nu? Da, sunt aici. Maria, îți mulțumesc mult. Îmi pare rău Îți pare rău de ce? că nu te-am ajutat. V-am mai ajutat? Nu, nu pe cât de mult aș fi vrut, putut. Oricum, noi am conștientizat că ai fost folosită ca un instrument, ca mulți alții alături de tine. Au fost forțe care s-au folosit. Și încă se folosesc. Mm, Aș spune că se eliberezi, dar mai bine să tai turnul respectiv, sistemul respectiv de la bază. Turnul în care am fost. Că restul se salvează. Cum o putem face? Dacă luăm cunoașterea, transmisă, Bine, de acolo rămâne o structură doar de pânză. Și aia putem să o distrugem. Sau să rămână așa încât să nu aibă folos. uite, formăm la 3 o sferă energetică în vibrația sursei primordiale, 1, 2 și 3. O informăm cu un algoritm cel mai prielnic pentru a rezolva această problemă. La 3, 1, 2, 3. Acum la 3 expediem această sferă care va crește și va declanșa un proces benefic pentru umanitate. 1, 2, 3. Maria, este Oh, bine așa? da. Se duce, se duce în pământ, se topește, se dizolvă, se dezintegrează. Da. Ok. Și anumite părți subliminale își găsesc liniștea. Sunt trimise înapoi la locul lor. Se duc ele. Ca un întreg monument ce-a căzut. Da, e mai bine. Mhm. Putem închide în siguranță și cu respect această conexiune. Da. Vei răspunde la apelurile viitoare dacă vom face cu intenții pure. Ori oricând. Bine, îți mulțumim mult. Și eu. Și eu îți mulțumesc. Îmi pare bine de această
de acest dialog, te las în pace, în iubire și în lumină. Numai bine, Maria. Pa! Lasă-mă la 3 cu domnișoara. 1, 2, 3. Cristina, te deconectezi. Cristina, cum te simți? Bine, afundată în... Bine, Bine. Cristina, am ajuns la finele sesiunii. Acum, la 3, ne deconectăm de la toți, de la toate canalele informaționale la care am fost conectați. Ne ștergem toate urmele și amprente energetice de peste tot. 1, 2, 3. Acum deschidem un flux energetic din sursa primordială care va elimina toate rezidurile informaționale străine din câmpurile noastre și ne va energetiza la maximum. 1, 2, 3. Acum pregătește să revii treptat în stare de veche, proaspătă și plină de energie, acolo de unde ai plecat. Număr de la 1 la 5, iar tu îi permiți minții să se trezească clară și concentrată. 1. Simți cum conștiința începe să se lărgească. 2. Corpul tău devine mai ușor, mai prezent. 3. Auzuri, senzațiile fizice se intensifică. 4. Gândurile tale sunt limpezi ca după un somn odihnitor. Și 5. Deschizi ochii complet trează, cu o stare internă de calm și vitalitate, reîncărcată de posibilități. Cristina, bine ai revenit! Dragi exploratori ai inconștientului, am ajuns la finalul acestei călătorii extraordinare prin straturile timpului și ale memoriei ascunse. Vă mulțumim din suflet pentru prezență și reacțiile voastre la informațiile surprinzătoare dezvăluite astăzi. Fiecare comentariu, like și așa ne ajută să ducem investigațiile mai departe. Sincere mulțumiri Cristinei, ale cărui talent și deschidere au făcut posibil această experiență fascinantă. Dacă ați fost intrigați de ceea ce ați văzut, nu uitați să vă abonați și să activați clopoțelul de notificări pentru a nu pierde următoarele sesiuni. Până data viitoare, rămâneți curioși și deschiși la miserii pe care mintea noastră le poate dezvălui. Vă urăm liniște și descoperiri interioare. La revedere! Numai bine!